Nu ai voie cu alimente de pe o insulă pe alta? Se pare că ne verifică bagajele, așa cum am spus despre reguli. Aici se verifică cu câinii bagajele. Puteți să vă bazați pe noi că am ales cazarea din fundul curții. Deci putea să fie mai rustic decât cu vacile la colț și noi cu toate bagajele astea pe scooter și cu drumul ăsta super denivelat. O amintire frumoasă va fi într-o bună zi. Bine ați venit la noi acasă, ați văzut unde ne-am cazat, ați văzut cât costă. La banii ăștia n-ai ce pretenții să ai. Când nu credeam că mai putem fi surprinși, iarăși ne-am îndrăgostit. Deci suntem fascinați de țara asta. Am ajuns aici în interiorul insulei Bohol și este superb, deci atâta natură. Chocolate Hill, așa se numește zona aceasta. O să vedeți, este super spectaculos pe acolo pe sus, sunt niște dealuri care arată exact ca niște bule de ciocolată crescute așa din pământ. Atmosfera de aici de pe croazieră este superbă. Uitați-vă, oamenii, bucuria, pozele, muzica, bufetul, Yasmin. Deci cum a fost tot spectacolul ăsta la care am participat mai devreme aici, efectiv ne-a dus în pragul lacrimilor. Uitați-vă ce mare bucurie au, mă, fraților, să facă așa ceva. Este, Doamne, Dumnezeu, ce. N-am cuvinte, n-am. Nu ne place înghesuiala asta, așa, asta e ideea. Deci nu vă lăsați păcăliți neapărat să vă petreceți tot concediu pe aici. Haideți să vă spun cât a fost nota. 54 de lei pentru două beri, două feluri imense de mâncare și n-am putut să le ducem pe toate. Vă salutăm din portul din Siquijor, ne îndreptăm acum spre insula Bohol și am avut o grămadă de peripeții până să ajungem aici. Ne e greu să vi le povestim pe scurt, dar cert este că era să pierdem feribotul. De fapt, care e problema? Aici pe Siquijor sunt două porturi. Noi când am venit am luat motocicleta de pe un port și acum trebuie să plecăm de pe altul și nu mai găseam magazinul de închirieri și am aflat la fața locului că sunt două porturi, de fapt, ceea ce întotdeauna a fost cumva spaima mea când avem un avion. Bine că aici că sunt două aeroporturi, da. Noroc că totuși am găsit o variantă să plătim pe altcineva, să ne ducă scuterul, mă rog, o nebunie. Deci de-aia e bine să ajungeți din timp când aveți transferuri de făcut. Dacă ajungem cu 20 de minute mai târziu, pierdem ferii. Da. Deci e bine până la urmă urmei. Așa arată sala de așteptare, unde avem și o taxă de port pe care trebuie să o plătim, dar cert este că lucrurile sunt foarte back to basics. Nu, și-am mai plătit ceva, taxa de bagaj de cală. Da, asta a fost foarte ciudat, că aici e și taxă de bagaj de cală. Da, mă rog, o să fie bine și sperăm că această insulă Bohol pe care mergem acum o să fie una care să ne răsplătească cu lucruri frumoase. Bohol, parcă sună așa, be aware sau Bohol, parcă e de Halloween insula asta, așa sună, dar zicem că o să fie frumos. Hai să vedem ce urmează. S-a dat anunțul că se face îmbarcarea, să vedem dacă avem loc sau cum se merge pe barca asta. Cred că barca din zare cea albă este barca cu care să mergem noi. Fata asta din față este reprezentantul clasic al unui backpacker. Ei atârnă din ghiozdan o grămadă de lucruri. Două termosuri, pelerina, chestii, să și răni la un picior. Asta e viața de explorator, ca să vorbim puțin în rime. Ca să ajungi la barcă trebuie și printr-un mic depozit de materiale sau ce-o fi pe aici. Este super la început tot ceea ce se întâmplă pe această insulă din punct de vedere al turismului și asta ne place. Deci rețineți, așa arăta portul odinioară, așa se întâmplau lucrurile pe aici. Când oți veni prin zona asta, cine știe ce va fi cu aici, de astea, cu port mare, cu welcome drink-uri, cu ghirlande, știi? Cu dansuri specifice, da. Cine știe ce o să vedeți. Noi deocamdată cam asta vedem. Și e bine să documentăm fiecare moment. Bohol? Yes. Thank you, sir. Welcome. Gata, suntem la punte. Thank you, sir. Arată frumos barca, zici că e SF așa. E destul de mare, destul de zdravănă. Doamne ajută să avem parte de o zi cu vreme și cu mare bună de navigat. Hello. Welcome to my guys. Welcome. No seat number, you can sit anywhere. Okay. Hi, I'm Jason Bartos. Hey! It's good. Hai, uite ce drăguț, că poți să stai sus și e și acoperit. Bine, e acoperit, uitați unde sunt eu cu capul. E acoperit, dar trebuie să fie iarăși casa piticilor. Trebuie să mergi. Deci atenție la cap, asta e problema. Uite cât de rustice sunt scaunele.
Da, scaunele sunt rustice, așa, sunt dintr-un fel, zici că sunt ratan, cum se numește? Da, Fel de plastic, împletitură, de așa, fapt. plastic. Da. Hai că e bine, ne place. Avem și televizor acolo. Voiam să vă spunem ceva super interesant aici în Filipine. Au niște reguli foarte stricte, adică noi chiar ne simțim protejați pentru că pe lângă faptul că oamenii sunt super profesioniști, uite, de exemplu, pe fiecare barcă pe care am fost, ai vesta la îndemână, super bine, adică e evident că e acolo. Pe multe bărci am fost și ne întrebam, oare au veste, oare nu? Erau așa vizibile, Nu da. spunea nicăieri nimic, și în Maldive și... Da, da. Nu, aici chiar e super ok și am văzut că chiar au reguli stricte. Da, da, deci regulile pe navigație sunt bine reglementate și mai ales respectate, ceea ce luată. Mi se pare foarte tare, mai ales că aici o mare parte din transferuri le faci pe mare. Se pare că am ajuns, am făcut 2 ore jumătate, thank you, dar nu s-a simțit, adică am mai și lucrat, zici că am fost efectiv pe lac într-un oraș. Foarte ok. Thank you. Bag waiting here? No, downstairs. Ah, thank you. Da, deci totul a fost foarte bine, da. Acum depinde și de vreme, vă dați seama, noi am avut noroc. Ne-am luat bagajele și acum încercăm să ieșim din terminal și nu știm ce se Da, e întâmplă, banda de și ce pe ce? coadă. Nu știu. Ne verifică bagajele, Habar nu. Poate cu căței, ce ai zis tu, că te miroase să... poate. O să te Poate miroase s-a căței. depășit numărul de oameni care au voie să intre și nu ne mai lasă până mâine. Facem că noapte se aici, uite pe resetează. gardurile astea ghimpate, deci ceea ce trebuie. Se pare că ne verifică bagajele, așa cum am spus despre reguli. Într-adevăr și la dus tot așa ni le-au, nu super atent, dar se uită, adică... Tot am zis noi că au foarte multe reguli, au o grămadă de reguli. Și nu te lăsau cu brichete, Nu te lăsau apropo, cu pe barcă. da, cu brichete pe Super barcă. bine, pentru că Obiecte ascuțite, adică Da, multe da. chestii interesante. adică Ceea ne ce e de simțim în apreciat. siguranță. Da, chiar e de apreciat. Poți să te enervezi că au atâtea Reguli restricții, dar pe de altă parte mai degrabă te simți în Mai bine siguranță. așa, mai bine așa. Uite, la inspecție au astea mari. Da, aici se verifică cu câini bagajele. Și cu oameni, dar mai ales și cu câini. Hello, man. This? No, no. Only clothes. But you can look if you want. No problem. Thank you. Deci aici e cățelul, ia uite ce distractiv. Îl pune să miroase. Deci nu ai voie cu alimente de pe o insulă pe alta. Ne-au întrebat dacă avem thank you very much. Ne-au întrebat dacă avem chipsuri, dacă avem mâncare, tot felul de zăpăceni. Thank you, sir. Thank you. Și uite aici deja te întâmplă cu oferte turistice, chestii. E clar că e mult mai comercial Boholul față de ceea ce noi... Nu ne aștepta nimeni. Da, nu ne aștepta nimeni. Thank you. Thank you, thank you, sir. Thank you. O grămadă de oameni. Where ce you sunt. going? We go to have a scooter, sir. How many days? We already know where to go. Mom? Thank you, Scooter, sir. you sir? You go to Alona Beach? No, we go We to don't have a taxi. scooter. Thank you, thank you. How many days? We have here only 350. 350, the same we have on the map. Thank you, ma'am. Thank you. Deci oamenii vor să-ți vândă chestii de pe aici, dar noi de obicei nu ne băgăm. Pentru că Iasmin a găsit pe hartă ceva cu 300 pe zi, acum să vedem dacă o să ne iasă. Ei nu aveau magazine, erau cumva intermediari. De e bine să, dacă sunteți așa ca noi pe buget, să nu vă aruncați la prima discuție, mai mergeți un pic mai încolo și o să vedeți unde să ajungem și o să avem și un preț bun. Thank you, sir. Thank you. Deci oamenii sunt amabili, nu te hărțuie, sunt în regulă și îți fac oferte. Dacă le iei sau nu, e treaba ta. Uite că omul ăsta ne alea de client, n-am înțeles exact ce face. Deci unde ducem iubire? Că... Yes, because here we need to put everything on the scooter. Yes, we need a big scooter, not a small one. Stai așa că a picat bancheta. Deci ne-am luat nenea asta până la urmă la el în tuk-tuk. Dacă nu e cu minte, mă apuc eu să conduc tuk-tuk-ul. Mai bine că ne-a luat, el deci el avea panoul fix pe ăsta unde mergeam eu, A, știi? da? Și am zis că bine, hai că ne ducem și cu tuk-tuk-ul, practic mai aveam 5 minute pe jos de mers. Da, da, era ceva, sincer. E bine. Uite ce ne Și ne-am mișcăm. nimerit de la cu bucurie, cum s-ar zice.
Cum? N-am Fac eu nimerit? și eu merg tot acolo. Și ne-am nimerit gând la gând cu bucurie, nu? Da. E bine. Gândește-te că trebuie să ne punem iarăși pe scooter cu toate bagajele astea de înțeleg. Da. Poate ne dă tuk-tuk. Da. Sir, but can we have a tuk-tuk? Oh, No? I know how to drive. motorcycle. Ah, only motorcycle, but I love more tuk-tuk. I know how to drive it. Maybe you give us yours. Nici nu vrea să audă. Where are you from? Romania, Romania. Romania. Romania, yes. Do you know Romania? I just heard it. Yes, you know. Europe. Europe, yes, Europe. Good. Drink Is this? Okay, sir. A tras pe el mai mic, domnul, că eu am zis să mă ajute cu ghiozdanul, dar l-a luat pe ăla mai gros. E de treabă, domnul, chiar e de treabă. Deocamdată Bohol, am zis noi că sună așa Halloween, dar oamenii par a fi ok. Momentan lucrurile se arată bine. Acum nu mai pot să nu mai închiriez de la ele, gata, m-am agățat de client. Ce să mai zic? Nu mai am ce să mai zic. Ia să vedem ce scută, să vezi ce răgălină o găsi acum. Hello. Hello. Ia. Aha, aha. Hai că asta e cam micuță motoreta asta, că noi avem multe bagaje, thank you, sir. Multe bagaje de urcat pe ea și atunci trebuie să găsim alta. Hello, uite, ceva eveniment, băi. Să găsim una mai mare. Thank you. Și ori fi oamenii ăștia, ce celebration. Adică domnul nostru nu știu, a plecat cu bagajul, dar a dat-o cu a doua, văd. De-abia cel mai prindem. Întotdeauna dați din mână bagajul care e mai puțin valoros. De aceea ghiozdanele astea mici sunt pe noi, alea mari care au doar chestii nevaloroase se dau la purtare. Ia. Alt model de scooter, să vedem. Aproape a intrat, uite. Hello, what's your This name? is Nobem. Know them? Nobem. Nu vim la the shop. Nice. Hi, nice to meet you. Where from? From Romania. Okay. Good. Okay, good. Welcome to Bohol. Hello YouTube. Hello YouTube. Hello Romania. Hello Romania. Excelent. Super simpatici copiii pe aici, ne plac și ei sunt mari fan YouTube, deci asta ne se pare foarte tare. Tatăl între timp a și venit cu actele, ne și face totul, e treaba bună. Deci uitați-vă la ea cât de pasionată e asta mică, vrea neapărat canalul de YouTube să se uite, vrea să vadă. Timpul în care tatăl, uite, ne face actele așa pe colț de motocicletă, deci asta înseamnă business de familie. Pentru că copilul ne alerga cu căștile din port deja. WhatsApp number? WhatsApp number. On WhatsApp, How old are you? we can be friends. How old are you? He's 11. 11. My brain is 11 years. See you, bye! Like a band. Deci începe tura a doua, ia. Provocarea zilei aici începe, nu? Ce a fost până acum? A fost ușor? Și partea bună e că e o căldură bine. De fapt, stai totuși să fim recunoscători că nu e miezul zilei. Da, da. Vreți să mă pune prin un Haideți că asta înseamnă să fii backpacker. Voi credeți că pozele alea de la apusurile superbe, asta e tot ce facem noi? Oh, Avem și alte preocupări printre ele. eu nu am loc, ciup. Nu? Nu am loc. Nu? Încerc. Oh my god. Ia vezi, serios, nu te-a... Am loc. Hey, picture. Picture. Okay. This is how you can show you can rent your scooter. I mean, this is the most loaded scooter you ever had. Most loaded. Oh my god. Wish us luck. We go slowly, slowly. Let's drive slowly. Pornește? People, we are Sper not să in rush. pornească. Okay, let's Bye, go. Novi, Edma. Nice meeting Bye. you, very good You too, people. sir, you too. See you later. See you. Thank you. Thank you. Trebuie să facem stânga acum. Wow, ce biserică frumoasă! Bye, yeah, Puteți să vă bazați pe noi că am ales
cazarea din fundul curții, deci am mers dreapta, stânga și uite-te și unde mă jos. Deci putea să fie mai rustic decât cu vacile la colț. Ideea e că avem o cazare puțin mai izolată și noi cu toate bagajele astea pe scooter și cu drumul ăsta super denivelat. O amintire frumoasă va fi într-o bună zi. Da. Am ajuns? Asta cred că. Asta e? Da. Nu e asta, nu. Ar fi fost bine. Avea și piscină, scuze, Ciucă. A noastră n-are. Mamă, câte păsări sunt. Doamne, și-am crezut că am ajuns. Nu, mai merge un clip prin junglă. Hai. N-am ajuns, dar într-adevăr e mai bine că suntem aici, pentru că e foarte dificil de am văzut începutul. O să vedeți și în oraș. Că în oraș e haos. E plin de oameni, magazine. Mamă mie, da, oare am ajuns? Unde mergem? Exact am trecut. Gata, am ajuns. Ia uite ce ne așteaptă aici. Ce plante, ce grădină. E bine, ia. Hello. Hello. I have a reservation on booking. Yasmin. Yasmin, yes. Ok. Thank you. Cazarea e drăguță că avem și băuturi aici dacă vrei să-ți iei, cafea, ceai și alte variante. Ai și apă, am văzut că peste tot au apa asta potabilă la bidoane, adică cred că este o obligație sau ceva la cazări, nu știu, peste tot noi am avut apă și asta e bine. Prețurile la bere văd că sunt în regulă și la Coca-Cola mai bune decât la supermarket, chiar vorbeam cu Yasmin că în oraș te ar mai tare ăștia la supermarket decât la cazare. Și uite, e frumos că ai aici o curte interioară, e foarte multă liniște, nu știu dacă se aude așa, doar păsările cântă și arată foarte fain cazarea asta. Aici este într-adevăr singura chestie un pic ciudată, dușul cu apă caldă e aici și e shared, adică nu e pentru... Deci nu fiecare cameră are cu apă caldă, ai apă rece și dacă vrei apă caldă ai un singur loc unde poți să o găsești. Asta e când stai la buget, na, ce să faci? Vi le arătăm pe toate așa cum sunt, nu vă ascundem nimic. Și hai să vedem și camera. O altă chestie pe care vreau să o țineți minte când veniți, da, în zonele astea tropicale, gecko, peste tot, da, deci nu vă speriați, sunt animalele de companie. Yasmin, vezi că intru, vă rog, da, și asta e camera, o cameră decentă, măricică, adică îmi place că ai spațiu, cu niște decoruri, niște rafturi, n-ai birou într-adevăr, dar nu pot să stăm la birou, mai ales că este și weekend când filmăm. Și baia, după cum spuneam, arată bine, e curată, dar asta e singura problemă, că nu ai apă caldă, da? Deci ai apă normal la țeavă și dacă vrei apă caldă te duci afară, la zona aceea, iar aici ai un aparat ăsta de aer condiționat cu control, din câte văd, mai mult el e cam presetat bine, poți să umblu acolo să-l așa, și aici e de drum, și cam mai. Da, Vrei să spun cât costă? Hai, simt și că costă. Avem și mic dejun, că am uitat asta. Nu avem dejun. Hai, deci cât costă? E cea mai fină cazare probabil de până acum. 73 de lei pe noapte. Ok. Și, nu, totuși e o cameră dublă cu baie privată, cu aer condiționat, cu grădină. E în fundul curții, dar ceea ce nouă ne place, pentru că se au păsărele peste tot și la noi la geam, plin de păsărele, se au căprițele, sunt vacile. Și într-adevăr e departe de agitație, dar în același timp e aproape, adică dar îți trebuie un scooter, că eu n-aș merge pe jos pe aici, că e rad super vreun kilometru, cred că da. Un kilometru, dar prin pădurice, așa, știi? Da, dar nouă ne place, adică nouă ne place că e liniște asta, deci dacă te uiți, da? Ești aici? Erau păsări aici la geam. Da, sunt cu păsările, adică nouă ne place chestia asta, că e așa. Deci, Sunt și asta e problema. Plusuri și minusuri. Chiar n-am știut asta cu apa și camera e super basic, într-adevăr, dar dacă nu-ți petreci foarte mult timp aici, oricum, dacă vrei să lucrezi sau așa, stai în curte, doar că sunt țânțari. Da, la ora asta, că noi suntem exact la ora între, cred că în timpul zilei, Na, e ok, adică. Bun, hai să ne dăm cu șpirile de țânțari, hai să mergem, deci bine ați venit la noi acasă, ați văzut unde ne-am cazat, ați văzut că costă, la banii ăștia n-ai ce pretenții să ai, dar e foarte ok, mai ales că v-am spus, insula asta este destul de comercială, așa, și o să vedeți, hai să vedem cât de comercială este. Deci noi venim de acolo,
Am mers vreo 600 de metri și asta e la noi la colț. Diamond Resto cu diamantul ăla, Mamă, cu mamă. lumini astea, deci... Aici începe spectacolul turistic, să zicem așa. Uite ce trafic e, dar... Na, depinde ce vă doriți. Nu Da, e rău nu e dacă rău, stai nu. câteva zile. Noi ne-am obișnuit pe insula noastră. Mai pustie Secretă. așa, da. Dar e frumos, adică, bai ce face, îți ia ochii. Hai să explorăm și pe aici. See you! See you! Bye! Bye! Am venit la 10 minute distanță de oraș, la un restaurant pe care l-a găsit Iasmin, pentru că nouă ne place așa să fie cam 5 minute, dar ceva mai local așa, pentru că, na, ne știți, na, nu vrem să ne judecați, nouă ne plac lucrurile mai locale. Și, hello, good evening! Și, ia uite, sunt și ceva turiști, pe aici văd, arată bine, arată drăguț și bineînțeles și cu niște prețuri foarte bune, că, na, am spus, știți cum e la noi cu statul pe termen lung, evident nu vrem să ne justificăm, dar asta e situația, trebuie să alegem restaurante cu prețuri bune. Ia uite ce, băi, astea sunt chiar naturale? Nu cred, nu, că n-au trandafiri pe aici. Ia uite, ne și adus niște apă, să ne hidratăm, parcă ne știa că suntem de pe drum toată ziua. Da. Cum stăteam aici, a venit un băiat, uite, a pus doamna asta două lăduțe așa și începe să cântem acasă. Deci pur și simplu, nu știu dacă era ceva aranjat sau nu, dar la ei vin artiștii, se pun în locație și încep să cânte. Foarte, foarte drăguț. Abia aștept să-l aud ceva presta, poate cine știe și azi, mi se apucă. Thank you. Poate după ce bea berica asta, poate o apucă cheful, vedem, vedem. Deci ca totul să fie perfect, a dat drumul băiatul la cântare și avem și o porție imensă de mâncare. Ceva frumos, ceva fin. Și am arătat Iasmin aici niște, ce sunt, aripi? Buffalo sau cum se numesc? Aripi cu sos de miere. Mamă, aripi cu sos de miere. Dar porțile sunt grandioase, adică asta Da, de sunt. orez putea să ne ajungă lejer. Da, foarte mari porțile, iar prețurile v-am zis, foarte bune. O să vă zicem la final cât a costat nota, ca să știți dacă merită sau nu deranjul până E aici. unul dintre locurile mai accesibile de aici, adică l-am găsit mai greu. Da. Haideți să vă spun cât a fost nota, 54 de lei pentru două beri, două feluri imense de mâncare și n-am putut să le ducem pe toate și toate acestea alături de omul ăsta care cântă muzica live. Iubim Filipine, ce să mai... Dear soul,
să venim un pic și în oraș. Am ieșit pe strada principală unde este un fel de bâlci, da? O să întoarcem camera, n-are rost să mai vorbim. Uitați-vă și din față câtă lume este și câtă lume și pe aici. Oi, oi, oi. Many people, many people. Da, deci sunt baruri în astea peste tot, dar foarte, foarte mulți. Nu ne înțelegeți greșit că nouă ne plac, dar foarte mulți coreeni. Am înțeles că sunt niște ture directe aici și e plin, adică la modul că și scrisul prin restaurante și peste tot este în coreeană. Deci este, vorba aia mine, n-am văzut atâția coreeni nici în Coreea când am fost. În unele locuri din Coreea chiar n-am văzut coreeni. Da, Nu atât erau de pe mulți. stradă. Uitați-vă și pe aici, prin restaurante, peste tot, deci este super plin. Asta e, ce să facem? Ne mixăm așa, să zicem, printre ei, dar prea mult, adică nu mai înțelegi nimic. Sunt mai mult decât... uite și aici, plin, tot restaurantul de coreeni, vezi? Mama mia! Da, uite câta scenă. Da, o scenă cu ceva cântare aici locală, să vedem. Mai devreme cântau APT, piesa aia tot asiatică. Și acolo steagul Coreei și Filipinelor. Infrastructura pe aici nu este cea mai finalizată, se vede că încă mai sunt chestii sparte. Însă, v-am spus, sunt foarte mulți oameni și e o stațiune, ca să aveți niște așteptări așa foarte realiste, un pic overpriced. Mai ales, uite, de exemplu, mango aici e 250 pe kilogram. În condițiile în care noi am fost pe marginea drumului un pic la vreo 6 minute distanță cu scuterul și am la cât iubit, a fost 140 sau cât a fost? 140, uite, dar bine că îmi fetele măcar se distrează, e clar că... Da, deci v-am zis, dacă veniți pe strada asta sunt overpriced lucrurile, ceea ce, na, asta e, na, e o stațiune turistică, dar să știți ce se întâmplă. Da, dar filipinezii sunt super drăguți. Da, filipinezii sunt super drăguți, întotdeauna sunt simpatici, dornici să-i filmezi, vin să-și ceară după aia canalul de YouTube, sunt foarte drăguți. Și încă o dată, nu înțelegeți greșit, noi nu zicem că nu ne place Și se stația. adaptează până la urmă, că fetele ai văzut, ele erau Da. super drăguțe, chiar dacă vindeau mango la 250, Da, exact. Până la urmă ce să facă, dacă și ăla de mai de lângă vinde la 200, dacă lumea cumpără Viața la merge 200 înainte. și poate unii spun, domnule, ce ieftin e mango. Da, Și atunci da, au mărit da. prețul. Da, dar încă o dată, nu înțelegeți greșit, nu zicem că nu ne place această stațiune, nu ne place înghesuiala asta, așa, asta e ideea. Adică noi am descoperit în Filipine ceea ce e greu să mai găsești în anumite zone ale Asiei și anume un loc frumos, paradisiac, foarte la început și există asemenea insule. Deci nu vă lăsați păcăliți neapărat să vă petreceți loc concediu pe aici, pentru că sunt și locuri mai pustii, mai frumoase și mai ieftine. De ce nu? Pe aici este o zonă de plimbare, așa cum ar veni pe plajă, adică se vede că acolo sunt bărcuțele, doar că plaja, hai să ne uităm prin gaura asta, e bubuită. Adică sunt renovări, nu știu ce se întâmplă. Iar plaja e plină de zici că ești în port aici, nu știu ce se întâmplă. Nu înțeleg. Da, nu prea e ok ce se... Da, nu știu, arată, v-am zis, zici că toarnă betoane acolo. Și asta e o altă chestie care nu ne place, adică vreau și noi să ne plimbăm pe aici, să vedem plaja frumos, să poate băgăm un picior în apă. Ne înțelegeți că ne-am transformat într-un vlog din ăla de hate, dar ce e clar, n-avem ce să discutăm. Poate mai în față. Poate mai în față, uite, cred că mai în față mai dispare, hai să nu fim răutăcioși. Da, hai că poate o drege în curând. Hai că 2 minute mai târziu eram hater, nu? Uite că s-a eliberat, poți să faci. Deci mai încolo nu puteai, că era șantier, e un buldozer. Aici măcar poți să faci E fantezia. foarte mică plaja. Da, acum ți-ai găsit și tu tocmai ce încercam și eu să fiu pozitiv. Da, mă gândeam că aici e drumul și aici e plaja. Da, într-adevăr. O muzică live, adică e viață de noapte, nu poți să zici că nu. Ai ce face, asta e clar. Am intrat într-un 7 să ne luăm ceva și evident, ia uite, sunt rafturile pline de soju. Dacă tot vorbeam de poporul corean, și din asta mai aveam când eram în Coreea, bun, asta e bun. Deci că sunt alcooliți din ăla. Vă zic unde e marfa bună și din asta, și ăsta iarăși e bun. Asta pare fi originalul și bun la preț. Soju. Am găsit o zonă cât de cât mai ok în partea diametral opusă față de cea din care am intrat, unde sunt și niște baruri, arată așa cromatic un pic mai frumos. Sunt mese acolo pe malul apei unde poți să stai să mănânci. Chiar e ok. Aici arată mai bine. Uite și sus pe acolo.
Este party zone. Bună dimineața, m-ați prins cu cuțitul în mână, tăiam un mango. Astăzi o să mergem să explorăm în continuare insula Bohol. O să mergem să vedem mai multe frumuseți naturale și stați alături de noi că urmează o zi fascinantă. O să vă arăt un truc cum se taie mango așa drăguț și frumos. Le-ați tăiat de-a lungul sâmburului și îi dați așa vreo 2 liniuțe, vreo 2 așa, da? Și pare ca fiind coaja, ce faci cu ea? Păi uite, o ții așa și... Ei, magie! Uite ce mișto arată. Și mănânci direct de aici. Hai că acum am dat drumul și la niște papaya. Arată bine. Foarte bine arată. De la exterior e așa de galben, te păcălește și în interior e roz, așa și... E bine să întrebi localnicii dacă este ready to eat, adică dacă e copt, că ți-l aleghe cum trebuie. Da, și chiar l-am crezut pe băiatul ăla pentru că ni l-a ales pe cel mai mic. Interesul lui fiind să ne-l dea pe cel mai mare, îți dai seama. Deci cam asta e un mic dejun low budget. Tradițional low budget. Deci, efectiv, când nu credeam că mai putem fi surprinși, iarăși ne-am îndrăgostit. Deci suntem fascinați de țara asta. Am ajuns aici, în interiorul insulei Bohol, și este superb. Deci atâta natură, satele astea super autentice, palmieri, junglă, căprițele, vacile, Doamne, deci e, nu știu, e un fel de junglă combinată cu țară, ceva, o combinație fatală. Și suntem doar noi pe aici, câinii, mă rog, câțiva localnici, dar uitați-vă și voi, deci n-am ce să mai zic. Am ajuns în parcarea de la Chocolate Hill, așa se numește zona aceasta. O să vedeți, este super spectaculos pe acolo pe sus, în niște dealuri care arată exact ca niște bule de ciocolată crescute așa din pământ. Bine, așa se întâmplă când nu este vegetație și ele sunt maronii. Acum o să le dăm pe verde, că suntem în plin sezon al vegetației abundente. Drumul până aici a fost destul de anevoios, aș putea spune, pentru că suntem pe un scooter destul de micuț. Am condus undeva cam la o oră 40 și ne cam vâje capul. Dar noi zicem că și sperăm că merită deranjul, adică ceea ce urmează să vedem va fi spectaculos. Sir? Yeah, we don't have chocolate, sir. Only the heels. Thank you! You want to see the ticket? Urcăm scările acum spre punctul de observație, de unde să vedem toată zona asta magnifică, care mie pe locuri mi-amintește de Vietnam, de Ha Giang Loop. Am văzut și acolo niște locuri destul de frumoase și... Nu? Și ți amintește? Avem un pic respirația tăiată
Pentru că e ceva de urcat, după cum se poate vedea, dar și cald, dar merită efortul. Hai. Tocmai trecem printr-o pădure care e foarte frumoasă și a devenit obiectiv turistic pentru că e un loc foarte bun de poze, nu neapărat cel mai sigur loc de poze, pentru că pentru a face acea poză trebuie să stai în mijlocul drumului și știți cum sunt oamenii care riscă totul pentru that picture, dar e un loc foarte frumos, e frumos de admirat și uite, dacă treci cu scuterul pe aici, nu trebuie neapărat să oprești. Mamă, după ce am scos Sfântul din scuterașul ăla mic și prăpădit, am ajuns într-un final la croaziera de la râul Loboc. Ce să zic, ne-am planificat destul de prost timpul. Dacă faceți ceea ce noi facem și veniți și pe scooter, plecați mult mai din timp. Adică la 8, Maxim 9, că noi am plecat la 10 și 9. Da, ne s-a dat peste capitolul. Cert este că am reușit să ajungem și aici, dar am tras de noi incredibil de mult. Problema e că se închid foarte devreme. Deci Da. ultima croazieră la 2:30 la prânz. Deci dacă pleci la 11, deja așa. Iar la Tarsieri, unde n-am apucat încă să mergem, poate să mergem în zilele următoare, se închide la 3. Deci la fel trebuia să alegem între Tarsieri și croazieră. Și cum ne era foame, aici ai și masa inclusă, am zis că alegem am așa cea mai cu bună masă. opțiune, clar. Așa arată sala de așteptări, foarte modern totuși, așa. La fel de bine ți se dă un tichet din ăsta, este și o coadă cu numărul afișat, adică e foarte civilizat totul, mi se pare. Vedem ce urmează și pe barcă. Next to him, sir. Biletul, uite ce frumos e. Hai să mergem, este 1000 de persoană și ăsta e meniul. Are aperitiv, supă, salată, fel principal. O să gust eu din toate, stai liniștit. E super foame. Thanks. Thank you. Deci noi am tăpărăt direct aici la masă. Arată super bine. Ia să vedem, vreau și fructe. Stai să-mi iau eu fructe. Ia uite fructele aici, ia uite. O să vă arăt. Deci e haos, toată lumea a tăpărăt. Da, ne-au invitat primii la masă. Oare eu mi-am luat suficientă mâncare? Că pare că o să se termine. Da, oricum mulțumiți, adică ia uitați aici ce și-a luat Alex. Eu mi-am luat niște creveți. E all you can eat, technically, dar până când se termină. This is the home of the global day. We wish you
Atmosfera de aici, de pe croazieră, este superbă. Uitați-vă, oamenii, bucuria, pozele, muzica, bufetul, Yasmin. Este ceva dumnezeiesc, aș putea spune. Uitați-vă un pic cum arată tot aici. Inspiration. Și imediat o să dea și un pic de ploaie, așa, ca să se facă poate un curcubeu. N-ai ce să mai ceri. Este superb. Ia uitați aici cum sunt ei așa filipinezi când se adună, fraților, știi că sunt filipinezi. Deci este activitate de grup clară, adică aici sunt câțiva la poză, dar mai sunt și la masă aici o grămadă, adică. Hai.
Thank you very much, Salamat po! Dumnezeule mare, deci cum a fost tot spectacolul ăsta la care am participat mai devreme aici, efectiv ne-a dus în pragul lacrimilor, adică parcă era o combinație de Disneyland cu, nu știu, spectacol de pe Broadway sau ceva de genul ăsta. Uitați-vă cât de mulți oameni au participat la tot show-ul ăsta, care erau aici pregătiți pe pluta asta, între timp a început și o ploaie, dar uitați-vă ce mare bucurie au, mă, fraților, să facă așa ceva. Este, Doamne, Dumnezeu, ce n-am cuvinte, n-am cuvinte. As we dance in the night of God.
Doamne, cum a fost experiența asta, încă se aude băiatul care cântă pe barcă. Ne-am dat jos în lacrimi, jur. Deci, Nu, aproape nu ne-am dat jos. Da. Și când ne-am dat în lacrimi. Eu nu Vai, vreau deci- să mai rămânem. Da, ce energie frumoasă, ce stare, ce wow a fost. Am unul Noroc în că gât. s-a terminat, că noroc că în ultima croazieră a fost a noastră, că altfel ne mai urcam o dată. Da, cu siguranță ne mai ducem. Mă. Deci, oameni buni și frumoși, dacă ajungeți până aici, trebuie neapărat să faceți croaziera asta. Și noi am fost pe gânduri un pic pentru că era peste bugetul nostru, însă a meritat toți banii. A meritat până la ultimul cent. Ron. Ron, da. Foarte mișto, vă recomandăm. Thank you! It's a karaoke time. Karaoke time with rain. Almost stopping. S-a lăsat cu mare ploaie și a trebuit să ne oprim pe drum. Suntem aici cu niște locali la un loc. Doar că a trebuit să-mi desfac și o cămașa că mi-e toată udă și azi mi-a sesizat că am triunghiul permutat. Triunghiul perfect. Deci un tatuaj. Deci dacă e să-mi dau cămașa jos, totuși o să crezi că o mai am încă. Da, deci cam așa se întâmplă. Când plouă, ne punem mai la adăpost, ce să facem. Mai devreme ați văzut că eram cu niște localnici. Ne-am invitat și la o băută, ieșea, nici aici numai acolo cred că ieșea un vlog întreg. Dar totuși vrem să mergem să punem și în apus. Dacă se poate. Dacă nu, merge totul learg oricum. Rău ce plouă. Am vrut să ne punem o piață locală, dar prețurile nu prea sunt de piață locală. Adică da, într-adevăr, mango ăștia arată bine, dar sunt cam scumpi, adică Ăia pe care am cumpărat ieri nu arătau așa bine, dar au fost foarte buni. da, clar. Am Deci n-are mai sens. mango care arătau super bine și Da. nu erau buni. Deci prețurile nu prea sunt bune, asta e problema. Dar oricum, de arătat arată, dar nu e. 150 trebuie să fie. Am ajuns aici pe o plajă locală, înainte de a se lăsa apusul și, Doamne Dumnezeu, de ce zi a fost astăzi. Deși în vlog poate o să vedeți și o să vi se pară ca fiind puține lucruri câte s-au întâmplat. Pentru noi a fost foarte mult, pentru că am avut distanțe mari de acoperit, a fost mult soare, după cum, iarăși, dacă vreți, vă arăt cum m-am păcălit aici. Și, mă rog, distanțele au fost așa cum au fost, dar până la urmă a fost o zi plină, asta e cert. Și aici, pe plaja aceasta, unde este și refluxul în momentul de față, sunt foarte mulți localnici care se bucură de viața marină, mai joacă și cu paleta un pic, sunt copiii pe aici și e o distracție destul de masivă. O să așteptăm să vedem cum se lasă și soare, după care o să mergem să leșinăm, că suntem literalmente... Deci este deja leșinată. Suntem leșinați, mai stăm aici cât să putem rezista. În orice caz, dacă v-a plăcut clipul de astăzi, nu uitați să lăsați un like, un subscribe, ne ajută foarte mult. Lăsați-ne și un comentariu în care să ne răspundeți la întrebarea cum vi se pare Filipine, dacă vă așteptați să fie oamenii așa aici, dacă vă așteptați ca locurile să fie așa. Nu știu, dați-ne și nouă un feedback, chiar ne interesează cum vedeți voi lucrurile de acasă. Vă pupăm pe data viitoare, numai bine, ceau, ceau!